Cum editezi coșul de loialitate de pe telefon? După ce ai intrat în cont cu ID-ul și parola aferente, mergi în josul paginii la Editează comanda, butonul mov, apeși pe Editează comanda, ai funcția de search, caută împreună cu lupa și o să treci aici ceea ce cauți. Deep Blue, de exemplu, scriem primele 3 litere și o să apară o listă și vreau să adaug Deep Blue Crema, îi dau adaugă la loialitate. Dacă vreau să mai caut ceva, mă duc pe X. Apăs pe X aici, nu pe închide, pe X-ul de pe căutare și caut Deep Blue s-a adăugat și mă duc să caut tămâie. Frank. Așa, și vreau să pun tămâia aceasta, adaug